Deschideți împreună cu mine la Psalmul 119. Permiteți-mi să recitesc acest pasaj din care, asupra care vom medita în această dimineață, într-o traducere alternativă. Este bine întotdeauna să vedem multiple traduceri, cred că ne ajută ca să înțelegem mai bine textul Scripturii. Judec cu dreptate. Nu mă da pe mâna asupritorilor mei. Ia apărarea robului tău, ca să nu mă mai asuprească cei îngânfați. Mi se topesc ochii după mântuirea ta și după promisiunea ta cea dreaptă. Poartă-te cu robul tău după îndurarea ta și învață-mă orânduirile tale. Eu sunt robul tău. Învață-mă și voi cunoaște mărturiile tale. Doamne, este vremea să lucrez, căci au încălcat legea ta, pentru că iubesc poruncile tale mai mult decât aurul și argintul și pentru că găsesc pe deplin drepte toate hotărârile tale. De aceea urăsc toate cărările înșelătoare. Amin. Dacă ceva s-ar putea spune despre schimbarea care s-a petrecut în ultima 100 de ani, aproximativ, în felul în care noi ca și oameni gândim despre identitatea noastră, cred că cel mai corect s-ar putea identifica o tranziție de la o identitate corporativă sau o identitate prin reprezentare, care omul a avut-o de-a lungul istoriei, la o identitate individuală. Dacă ne uităm în jurul nostru la felul în care oamenii se identifică și se gândesc despre sine, realizăm că această tranziție s-a întâmplat într-un mod profund în care valoarea ultimă, valoarea supremă, este ca tu să ai o părere și o identitate, o privire pozitivă asupra ta. Te privești ca și un individ rupt de tot ceea ce este în jurul tău și ceea ce contează ești tu și felul în care tu te percepi pe tine. Copiii sunt învățați despre avea stimă de sine, despre valoarea lor personală și noi avem, chiar noi adulții, avem un sentiment foarte profund de valoarea noastră individual. Suntem noi contra lumii. Ceea ce contează sunt nevoile noastre, dorințele noastre și așa mai departe. Egoismul acesta care se resimte și îl resimțim toți, egoismul acesta care este o pacoste, este un cancer în țara noastră. Motivul pentru care țara noastră nu poate avansa nu este că avem politicieni proști sau răi sau mai hoți ca în alte țări. Este că țara noastră, la nivel fundamental, cetățenii ei, indivizii acestei țări, suntem cuprinși de un egoism fantastic. Tot ceea ce contează este eu. Eu contez. Și mă lupt doar pentru mine, mă lupt doar pentru nevoile mele, mă lupt doar pentru binele meu. Lucrul acesta provine dintr-o supraestimare a valorii mele individuale și a identității mele individuale. Și tranziția aceasta care a cuprins lumea în ultima 100 de ani a făcut foarte mult rău și a distrus foarte mult. Pentru că acolo în care, locurile în care identitatea este individuală, este foarte, foarte greu să construiești lucruri corporative. Și societatea în care trăim este un proiect comunitar, corporativ. Familiile sunt proiecte corporative. Nu poți fi o familie de unul singur. Da? Este nevoie de un colectiv. Bisericile sunt proiecte comunitare, corporative. De fapt, orice lucru cu o valoare care mă depășește pe mine trebuie să fie compus din mai mulți oameni. Dacă vreau să fac ceva care este mai mare, mai prețios, mai valoros decât sunt eu ca și individual, este nevoie ca să implic și pe alții. Și într-o societate în care valoarea supremă este individul, lucrul acesta este foarte greu de făcut. Și astăzi noi resimțim această realitate în societatea în care trăim, o societate condusă de o identitate individuală. Și ne întrebăm de ce nu poate să existe solidaritate, de ce nu poate să existe înțelegere, de ce nu poate să existe dragoste pentru semeni.
Pentru că în subconștientul nostru și în gândirea noastră s-a inoculat acest gând că valoarea supremă sau identitatea supremă este identitatea individuală. N-a fost întotdeauna așa. Omul, până recent, a funcționat pe baza unei identități corporative sau reprezentative. Omul a înțeles întotdeauna că viața aceasta este despre mai mult decât doar el, personal. Că existența, până la urmă, este un proiect comunitar. Lucrul acesta este natural de înțeles. Nu te-ai născut tu, nu te-ai crescut tu, nu te-ai întreținut tu până ai devenit om mare ca să poți, ca să ai grijă de nevoile tale. A fost necesar o mamă și o tată, bunici, unchi. A fost necesar de o comunitate care să aibă grijă de tine. Și această comunitate ți-a pus, ți-a inoculat în mintea ta de mic că existența ta, identitatea ta nu este doar despre tine, ci este despre mai mult. Și asta s-a înțeles dintotdeauna prin faptul că omul s-a identificat cu cineva care este mai mare decât el, sub cărui autoritate se află și, în mod ideal, a cărui valori ne reprezintă. Și această persoană sau această instituție sub care ne-a aflat și cu care ne-am identificat, ne-a creionat o identitate. La nivel macro, poate este vorba de o țară. Și ca și cetățenii a unei țări am avut o identitate națională și am înțeles că identitatea noastră individuală este creionată, conturată de această realitate. Și am privit spre un model, poate un președinte, poate un prim-ministru, poate un rege. Și acel model a fost o reflecție a identității noastre și am înțeles că el ne reprezintă. Și am vrut binele acelei instituții sau acelei persoane sau acelei țări, pentru că am înțeles că suntem foarte bine închegați în identitatea noastră, da? Nu doar că am nevoie de o țară pașnică, prosperă, ca să meargă mie bine, ci că faptul că sunt român face parte din identitatea mea. La nivel micro am înțeles lucrul acesta în unitatea, în celula numită familie. Uitându-ne la părinții noștri care ne-au reprezentat, care au avut niște valori care ni le-au transmis. Copiii, în mod involuntar, se identifică prin părinții lor. Și noi devenim parte din identitatea lor. Dacă suntem părinți buni, identitatea lor, gândirea lor, este creionată, modelată de felul în care noi suntem, în care noi gândim, în care noi ne comportăm. Și lucrul acesta este înțeles de copii și de oameni în general, pentru că și în ziua de astăzi, când întâlnești un copil care nu-l cunoști, primul instinct este să îl întrebi: tu a cui ești? Păi, dar tu a cui ești? Cine-i tată tău și maică ta? Pentru că înțelegem că identitatea copilului este strict legată de părinte. Și copilul, de mic, începe și învață că el trebuie să se emancipeze. Să nu mai fie Casey, fiica lui Mihai și lui Anca, da? Să nu mai fie copilul care este dependent pentru identitatea lui de părinții lui. El vrea ca să fie el, de unul singur, cu o identitate proprie, crezând că așa se ridică la un nivel deasupra identității corporative, nerealizând că în momentul în care se emancipează, pierde, nu câștigă, pierde un sistem de susținere, pierde un ghidaj moral și etic, pierde tot ceea ce i-a dat lui ca și individ valoare, care a luat din cadrul acesta corporativ. Lucrul acesta este adevărat în orice domeniu. Sportivii se identifică prin antrenori. Da? Orice sport ai practica, sportivul face parte dintr-o echipă și are un antrenor. Karatiștii au un sensei. Da? Și contează cine e antrenorul tău? Cine e senseiul tău? Da? Te identifici cu acel antrenor, cu acel lider. Soldații, prin conducătorilor, prin generalilor. Există o mândrie față de oamenii care ne conduc, care ne reprezintă ca și valoare, ca și excelență. Enoriașii, prin păstorilor. Că le place, că nu le place. Asta e realitatea.
Cei din afară înțeleg lucrul acesta. Oricine privește din afară la un colectiv înțelege ideea aceasta de identitate reprezentativă. Dacă președintele unei țări face o prostie, toată țara este rușinată. Și dacă președintele unei țări ne face mândri, toți suntem mândri. Dacă eu am o cădere, toată biserica este reprezentată prin căderea mea. Și dacă eu sunt fidel în slujirea la care sunt chemat să o fac, toată biserica este reprezentată prin slujirea respectivă, da? În domeniul profesional, ideea aceasta de identitate reprezentativă este prezentă. Angajații prin patroni. Există o mândrie de a lucra la o anumită firmă, de a fi sub un anumit lider. Da? În Statele Unite, de exemplu, mai ales în domeniul tehnologic, lumea caută să lucre la câteva firme foarte influente, să lucre sub anumiți lideri, sub anumiți antreprenori care au o anumită viziune. Și când te duci la un interviu, se întreabă unde ai lucrat, sub cine ai mai lucrat, cine te-a format. De ce se întreabă lucrurile acestea? Vor ca să vadă care este identitatea ta. Ei înțeleg că în cadrul corporativ, fiind reprezentat de un lider, ți se formează și identitatea ta personală. Valorile lor devin valorile tale și așa mai departe. Lucrul acesta este ușor de înțeles, natural, în mod natural adevărat și, din păcate, societatea noastră luptă cu răzputeri să distrugă această identitate reprezentativă și să rămână cu prețul identității familiale, cu prețul identității eclesiale, cu prețul identității naționale, cu prețul oricărei identități corporative, reprezentative, eul. Singular. În care eu mă definesc pe mine, eu îmi acord propria valoare, propria identitate și restul nu mai contează și nu mă afectează niciun fel. Și rezultatul va fi distrugerea tuturor acelor lucruri despre care am vorbit, care sunt mai valoroase decât eu. Familia, biserica, țara, societatea. Pentru că toate acelea necesită mai mulți. Necesită un efort comunitar. Ce implică această identificare sau identitate reprezentativă? Ea implică cel puțin trei elemente care fac parte atunci când ești angrenat într-o asemenea realitate. În primul rând, implică o relație. Atunci când eu mă identific prin cineva, sunt într-o relație cu acea persoană sau acea instituție. Da? Un copil este într-o relație cu părinții lui. Da? Enoriașii sunt într-o relație cu păstorii ei și așa mai departe. Apoi există un aspect de responsabilitate. Eu sunt responsabil față de cel care mă reprezintă și cel care mă reprezintă are anumite responsabilități față de mine. Și în al treilea rând, există un component de reprezentare. Da, el mă reprezintă pe mine. Președintele mă reprezintă pe mine. Da? Guvernul mă reprezintă pe mine. Dar eu îl reprezint pe el. Până la urmă, reputația țării noastre, de exemplu, este un cumul a comportamentului nostru ca și cetățeni. Și dacă la un moment dat se vorbește prost despre România, se vorbește prost pentru că noi toți am făcut lucruri care nu sunt chiar bune. Și dacă avem o reputație proastă, pentru că toți am făcut lucruri nepotrivite, cel sau cei care ne reprezintă vor suferi consecințele. Ne reprezentăm într-un fel reciproc. Și lucrul acesta este adevărat, cum am zis, în toate cadrele unde există această relație și această identificare corporativă în familie. Dacă copiii fac o boacănă, sunt chemați părinții la școală, da? Pentru că ei reprezintă pe copii. Dacă părinții fac o boacănă, suferă copiii. Asta este realitatea. Așa funcționează lucrurile. Vreau să privim în această dimineață la felul în care psalmistul, care era pre această revoluție a identității care s-a întâmplat în ultima sută de ani, se identifică el în acest pasaj. Psalmistul vorbește despre identitatea lui,
de trei ori în acest pasaj și își dă o denumire și o identitate care ne-o prezintă nouă și vrem să ne uităm la această identitate și să vedem ce înseamnă să ai o asemenea identitate reprezentativă. El se reprezintă în felul acesta în trei versete, în versetul 122, în versetul 124 și în versetul 125. Cu cine sau prin cine se identifică psalmistul? Priviți! Ia apărarea robului tău. Poartă-te cu robul tău după îndurarea ta. Eu sunt robul tău, învață-mă. Cu cine se identifică psalmistul când se prezintă în felul acesta? Se identifică cu Dumnezeu. Punctul de reper pentru el, pentru identitatea sa, este Dumnezeu. Priviți termenul folosit ca să se identifice. Fiecare relație are un termen. Da? Copil, părinte. Cetățean, președinte. Da? Membru, păstor. Și termenii aceștia au foarte multă valoare pentru că ele spun ceva despre relația care există. Când spui copil, părinte, acești termeni sunt încărcați cu tot felul de nuanțe. Cu nuanțe relaționale, cu nuanțe despre responsabilitate, cu tot felul de încărcătură vis-a-vis de ce înseamnă această relație. Când spui rob, de asemenea este încărcat cu tot felul de nuanțare despre ce vrea să comunice psalmistul despre identitatea sa. Și trebuie să înțelegem că a folosi expresia robul tău în contextul acela istoric este extrem de încărcat. Poate dacă astăzi, în contextul nostru, ideea de rob este ceva distant, este ceva care doar am citit în cărți sau am văzut în filme despre sclavie, în acea perioadă era ceva extrem de real, extrem de palpabil. Rob denotă, cum ziceam, ceva despre relația omului acesta cu Dumnezeu, ceva despre responsabilitatea care există între el și Dumnezeu și ceva despre reprezentarea care el o are față de Dumnezeu și care Dumnezeu o are față de el. Cum ajunge cineva robul cuiva? Istoria ne arată și realitatea și astăzi, că nu se întâmplă în România, nu înseamnă că nu se întâmplă în alte părți, că cineva ajungea rob atunci când era cumpărat cu un preț sau era câștigat după o luptă. Și așa se stabilea o relație, da? Când psalmistul spune că el este robul lui Dumnezeu, el spune că este proprietatea lui Dumnezeu și că Dumnezeu a ajuns în posesia lui printr-un preț care a fost plătit. Apoi responsabilitate. Ce datorie are robul față de stăpân odată ce a devenit robul lui? Are o datorie de ascultare și de loialitate totală. El își datorează viața stăpânului. Și de asemenea, stăpânul are o datorie față de rob. Noi de multe ori când ne gândim la ideea de robie sau de sclavie, ne gândim doar la ideea că robul datorează totul și era obligat ca să-și dea absolut tot ceea ce avea stăpânului. Și nu ne gândim la realitatea, așa cum ne-o prezintă Biblia, că stăpânul avea obligații foarte mari față de rob. Trebuia să-l îngrijească, trebuia să aibă grijă de el, trebuia să nu fie abuziv. Era o relație în care existau responsabilități pe ambele părți. La fel cum într-o relație tată și fiu există responsabilități, la fel într-o relație de păstor și enoriaș există responsabilități. Autoritatea întotdeauna vine cu responsabilitate. Când le rup cele două, ai o formulă foarte periculoasă. O formulă pentru despotism, o formulă pentru a fi abuziv. Întotdeauna există responsabilitate împreună cu autoritate. Cele două merg mână în mână. Când psalmistul spune că el este robul lui Dumnezeu, el recunoaște că are o responsabilitate față de Dumnezeu, dar în același timp își atribuie faptul că Dumnezeu s-a angajat de bună voie cu anumite responsabilități față de el. Și vom vedea lucrul acesta. Apoi reprezentare. Stăpânul este reprezentat de robul lui. Stăpânul este reprezentat de robul lui. De exemplu, când cineva și-ar fi trimis robul să rezolve o problemă,
acel rob ar vorbi, ar fi vorbit pentru stăpân. Apoi, dacă robul unui stăpân ar fi cauzat o daună, stăpânul ar fi fost vinovat. Există o relație de reprezentare. Robul îl reprezintă pe stăpân, da? De asemenea, stăpânul, cum ziceam, este reprezentantul robului. Stăpânul vorbește pentru rob. Dacă stăpânul spune, mâine robul meu va fi acolo și va face cu tare lucru, robul era obligat ca să facă. Dacă stăpânul spune, eu îți trimit, la fel ca și astăzi, dacă cineva zice, eu îți trimit angajatul meu mâine să te ajute cu ceva, da? Stăpânul reprezintă sau patronul reprezintă pe angajat. Ei sunt într-o relație în care stăpânul are acest drept să reprezinte pe rob sau angajatorul pe angajat. Deci există o reprezentare reciprocă, da? La fel cum dacă un angajat merge să facă lucrarea aia și face o prostie, cine este responsabil? Angajatul? În mod ultim. Angajatorul, da? Dacă angajezi o firmă ca să-ți facă ceva și angajații acelei firme vin și îți dărâmă casa, te duci la angajator și zici, hei, reprezentantul tău a făcut asta, hai plătește, hai rezolvă problema. Deci există o reprezentare reciprocă. În dimineața aceasta vrem să ne uităm la identitatea noastră, așa cum o prezintă, psalmistul, ca și robi al lui Dumnezeu. Asta este identitatea noastră dacă suntem al lui Dumnezeu, suntem robii lui. Și Biblia are diversi termeni cu încărcătură diferită, cu nuanțe diferite despre relația care o are cel care este al lui Dumnezeu cu Dumnezeu. Și rob este unul dintre termeni. Copil este altul, da? Și sunt mulți termeni care descriu relația noastră cu Dumnezeu, dar rob este unul dintre ele. Și psalmistul se identifică, chiar să fălește într-un fel, folosește în strofa aceasta de trei ori această terminologie, arătând că este chiar mândru de această realitate. El face apel la această identitate. Nu este ceva de rușine? Nu este ceva care... Păi nu vrem să discutăm noi astăzi despre faptul că Biblia ne portretizează ca și rob. Noi suntem liberi, noi suntem indivizi, noi suntem emancipați. Dacă ești creștin, ești rob. Ești rob al lui Dumnezeu. În primul rând, dacă ești robul lui Dumnezeu, trebuie înțeles că acolo este o relație. O relație de stăpân și rob. Și trebuie să ne punem întrebarea cum am ajuns noi în această relație, în acest statut de rob. Știm foarte bine că ne-am născut sub robie. Știm că părinții noștri au fost robi și știm că părinții lor au fost robi și părinții părinților lor au fost robi. De fapt, știm că de la primii noștri părinți, fiecare generație s-a născut sub robie. Dar nu robia lui Dumnezeu. În niciun caz. Ci sub robia diabolică a celui rău. Sub stăpânirea lui Satan. Și dacă ne întrebăm cum am ajuns sub acea robie, ne-am întrebat oare am făcut noi un contract cu Satan? Știți că sunt acele filme în care se face un contract cu diavolul. Îți vin sufletul, se prezintă diavolul, scoate o hârtie, ce vrei? Bogăție, faimă, semnează aici, îți vin sufletul, trăiești o viață bogată, sănătoasă, de faimă, dar la final sufletul este a meu. Și inevitabil se semnează și după aia tot filmul este despre cum încearcă respectivul să scape de contractul semnat, dar nu mai poți, da? Odată ce ai semnat, ai semnat. Oare am semnat eu un contract cu diavolul? Nu rețin să fi făcut așa ceva. Ai semnat tu un contract? Nu reții. Vei spune, stai un pic. Eu nu sunt robul diavolului. Eu sunt liber, sunt independent, sunt cetățean european, frate, am drepturi. Spui tu mie că ești rob. Dar te-aș întreba, dacă nu ești robul lui, de ce atunci faci tu munca lui? De ce îl reprezinți pe el? Când minți, când furi, când ți se umple inima de ură, de ce ești reprezentantul lui? Și îndeplinești misiunile lui? Cum ziceam, este inevitabil ca să vedem că ne-am născut sub robia celui rău.
Vedem lucrul acesta doar când privim la viața noastră și la inima noastră. Realizăm că de ne place sau nu ne place, realitatea este că identitatea noastră este aceasta. De robi a celui rău. Și părinții noștri la fel, și părinții lor la fel, și părinții părinților lor la fel. Și atunci ne-am întrebat, dar totuși primii noștri părinți, și ei s-au născut sub robie? Și Biblia ne spune că istoria este extrem de tragică. Că ei au fost născuți desăvârșiți, perfecți, liberi, cu adevărat, împărtășie cu Dumnezeu. Și ce istorie tragică este, pentru că ei n-au fost subjugați printr-un război, cum în mod normal oamenii ajung în robie, n-au fost duși în lanțuri, n-au fost amenințați, ci s-au dat de bunăvoie pentru o minciună. S-au vândut în robie pentru o promisiune mincinoasă din partea satanei. Într-un fel ca și în filmele acelea ironice. S-a prezentat Satan și a zis, nu vrei să faci un târg cu mine? Eu te voi face ca și Dumnezeu. E nevoie numai să-mi dai un singur lucru, să-mi vinzi sufletul. Și Adam și Eva s-au uitat la șarpe și au zis, de ce nu? Ce avem de pierdut decât paradisul? Decât părtășia cu Dumnezeu? Și-au părăsit pe Dumnezeu, care este creatorul, care este susținătorul tuturor lucrurilor, care este prietenul cel mai bun care îl poate avea omul. Și pentru ce? Pentru un șarpe. Pentru un mincinos. Pentru un ucigaș. Și de bună voie, părinții noștri au ajuns robi ai păcatului și al împărăției întunericului. De bună voie și nesiliți de nimeni. Șarpele nu i-a amenințat. Șarpele n-a pus un pistol la cap. Șarpele n-a venit cu armatele lui de demoni. Șarpele le-a făcut o propunere. N-ai vrea tu să te emancipezi de Dumnezeu? N-ai vrea tu să nu mai fii reprezentat de Dumnezeu și să fii tu identitatea ta proprie? Ce-i cu atâta robie? Fii liber. Și în momentul în care Adam și Eva au mușcat, au semnat un contract, un pact cu diavolul și s-au dat în robie lui. Pentru că realitatea este că oricât încercăm noi în societatea modernă să ne emancipăm de identitatea reprezentativă, nu putem. Am fost creați ca să fim în această relație reprezentativă, reprezentați de Dumnezeu. Și când omul s-a emancipat de Dumnezeu, a intrat sub robia satanei. Și a avut acum și are acum ca și reprezentant pe satana. Și de atunci, generație după generație se naște sub robie. Așa de veche este istoria aceasta că aproape că am uitat. Că asta este realitatea. Dacă n-ar fi pentru dovezile care le purtăm în cartea noastră, pentru apucăturile păcătoase, pentru dorințele murdare care le simțim în noi, pentru faptele noastre păcătoase care le facem în ascuns și nu vrem ca nimeni să le afle. Dacă n-ar fi pentru acestea care dovedesc de fapt ai cui suntem și pe cine reprezentăm, am putea uita de această realitate. Am putea crede minciuna spusă din generație în generație că noi suntem liberi. Dar faptele noastre vorbesc mai puternic decât propaganda diavolului că ești liber. Sau cum spune o melodie, liber sau așa ceva. Un fel de liber, dar nu liber. Vă întreb eu pe dumneavoastră în această dimineață. Ești satisfăcut de libertatea care o ai? Te simți liber în această dimineață? Te simți liber de păcat? Te simți liber de pornirile tale păcătoase? Te simți liber de dependențele tale? Te simți liber de moarte? Că oricât de liber crezi că ești, de moarte nu ești liber. Te pândește și te așteaptă. Ce libertate este aia încât tu de fapt n-ai control peste absolut nimic? Nu peste sentimentele tale, nu peste acțiunile tale. De câte ori, confruntat cu o faptă urâtă care ai făcut-o, ai spus cuvintele, vai, dar n-am vrut. Vai, dar n-am vrut să zic asta. Vai, dar n-am vrut ca să mint. Vai, dar n-am vrut.
Ce libertate este aia în care nu poți decât să tot faci ce nu vrei? Ce libertate este aia în care sfârșitul vieții tale, împotriva voinței tale, este moartea? După care vine judecata. Întrebarea care noi trebuie să ne opunem este cum ajunge un rob, un sclav al satanei, să fie robul lui Dumnezeu. Și răspunsul este cum altcumva decât prin răscumpărare. Cum ziceam, un rob poate fi doar cumpărat sau câștigat. Cumpărat cu un preț sau câștigat în urma unei bătălii. Iar Dumnezeu ne spune Scriptura că și-a trimis pe Fiul Său să elibereze pe copiii Săi de sub robia celui rău. Hristos, ca și prototipul Său, Moise, în Egipt, care a venit și a poruncit din partea lui Dumnezeu, lasă-mi poporul să plece, ca să vină și să se închină mie. Dar Faraon a refuzat. De asemenea, Hristos, care este împlinirea acestui prototip, a venit și a poruncit ca copiii Săi să fie eliberați. Dar faraonul văzduhului nu a vrut să-și piardă sclavii. De ce ar vrea Satan să te elibereze? Te-ai dat lui. De bună voie și nesilit de nimeni. Și faci lucrarea lui. De bună voie și nesilit pe nimeni și fără nicio plată. Gratis. Ce frumos pentru el. Să aibă o armată de sclavi, de robi, care să facă tot ceea ce el are nevoie să fie făcut urât și murdar în lumea aceasta și să nu trebuiască să le plătească nimic. Oba, este mai diabolic. Recompensa ta la final este că tu vei fi chinuit o veșnicie pentru lucrurile rele care le-ai făcut pentru stăpânul tău. Ce e mai trist este nu doar că Satan n-a vrut ca să ne elibereze, dar nici sclavii, nici noi nu vrem ca să fim eliberați. Și așa că s-a purtat o luptă între cele două tabere. Între Dumnezeu, prin reprezentantul Său, și între Satan, prin reprezentanții Săi. Iar pe Golgota, prin cei doi reprezentanți, ca și David pentru poporul lui Dumnezeu și Goliat pentru filisteni, s-a dus o bătălie până la moarte. Pentru libertatea poporului lui Dumnezeu. Și acolo prețul suprem s-a plătit în cadrul acelei bătălii. Sângele alesului lui Dumnezeu a fost vărsat. Moartea aparent a triumfat pentru un moment. Și iadul, poate pentru o clipită, s-a bucurat, crezând că au câștigat bătălia. Robii satanei l-a huiduit pe regele universului. Și am auzit lucrul acesta în glasul poporului gloate care striga: ăsta vii regele? Pe o cruce? Să se mântuiască el pe sine prima dată, să coboară de pe cruce. Ăsta-i mântuitorul vostru? Ăsta-i împărat? Și s-au bucurat când a văzut că și-au dat Duhul. Dar el nu suferea pentru el, el nu murea pentru el, el nu era pedepsit pentru el, ci pentru mine. Și când viața și-a dat-o, când moartea a gustat în locul meu, lanțurile care mă țin din naștere au fost pulberate. Ce să mă mai ține pe mine, robul celui rău, dacă datoria mi este achitată prin prețul care l-a plătit Hristos? Dacă pedeapsa care mă amenința, pedeapsa care mi se cuvine, adică moartea, a fost satisfăcută de El, a gustat-o în locul meu. Lanțurile morții, terorii păcatului au fost spulberate. Iar eu am fost în acel moment îngropat în moartea Lui, pentru că El m-a reprezentat. Am murit față de păcat și față de robia celui rău. Și a treia zi a înviat, iar eu împreună cu El, pentru că dacă eu sunt în El, tot ceea ce El a făcut mi se impută mie, mi se transferă mie, pentru că El este reprezentantul meu. Identitatea mea nu este individuală, este reprezentativă. În momentul în care El a plătit prețul, m-a cumpărat și eu sunt ai Lui. Și tot ceea ce face stăpânul meu
mă reprezintă pe mine. În momentul în care El a murit, eu am murit. Și în momentul în care El a fost înviat, eu am fost înviat împreună cu El. Cum răspund la întrebarea cum am ajuns eu roba lui Dumnezeu dacă eram robul Satanei? Nu există un alt răspuns decât că Dumnezeu și-a dat pe singurul Său Fiu ca și preț de răscumpărare pentru mine. Mi-a plătit toată datoria. A revărsat toată pedeapsa asupra Fiului Său. Și când El a murit, eu am murit față de robia și păcatul care mă țineau. Și când El a înviat, eu am înviat la o viață nouă. Și din acel moment, trăiesc ca și rob al lui Hristos. Și această relație în care mă aflu are conotații de responsabilitate. Și psalmistul ne arată lucrul acesta. Ne spune că stăpânul are o responsabilitate la care s-a angajat el de bunăvoie. Nu era nevoit, nu l-a obligat nimeni, de bunăvoie a plătit prețul și plătind prețul a intrat în această relație și intrând în această relație, el se angajează cu anumite responsabilități. Uitați câteva dintre ele. Prima este că el, stăpânul, ne va lua apărarea. Versetul 122. Ia apărarea robului tău. Ce alinare pentru noi. Să știm că în bătăliile acestei lumi nu suntem de unul singur. Nu suntem indivizi. Că avem pe cineva în spatele nostru. Noi românii știm ce înseamnă asta. Avem și expresia, îi ține spatele cineva. Da? Ala îi ține spatele cineva. Vine un nimenea de om, cu pieptul umflat, pentru că el are pe cineva în spate. Unchiul sau îi, nu știu cine, pe la primărie. Nu te pune cu ăla, că ăla are spatele cineva. Cât de umflat ar trebui ca să-ți fie pieptul când îl ai pe Dumnezeu în spatele tău? Când intri în bătălie și zici, Doamne, ia-mi Tu apărarea. Și știi că El s-a angajat că atunci când robii Lui sunt în pericol, El va lua apărarea. Versetul 123. Mi se topesc ochii după mântuirea Ta și după promisiunea Ta. Două responsabilizări din partea lui Dumnezeu. Unu, El își va mântui robii. Orice ar fi. Prin orice trecem. Prin orice bătălie. Prin orice suferință. Finalul nostru este mântuirea. Este scăparea. Și apoi nu doar atât, nu doar că ne scapă de moarte, nu doar că ne scapă de judecată, dar există o arvună de promisiuni din partea lui Dumnezeu. Și toate acele lucruri El s-a responsabilizat. Toate bunătățile, toate darurile spirituale, toate bunătățile veșnice, toată moștenirea veșnică. El s-a responsabilizat ca să o dea robilor săi. Versetul 124. Poartă-te cu robul tău după îndurarea ta. El are îndurare față de robii săi. Uitați-vă. Și învață-mă orânduirile tale. Ce frumos să ai pe Dumnezeu de profesor. El s-a angajat să fie tutorul tău. El s-a angajat să fie profesorul tău. El se îndură, El te protejează, El te mântuiește, El îți ia apărarea și El te învață. Astea sunt doar câteva din atributele, din responsabilitățile care de bunăvoie Dumnezeu le are în relația care o are cu tine ca și rob. Uitați acum câteva din responsabilitățile care le are robul față de Dumnezeu. În primul rând, versetul 121. Judec cu dreptate. Robul trebuie să judece cu dreptate. El trebuie să fie ca și stăpânul lui. Și ce înseamnă altceva decât dreptate pentru un rob? Ce poate însemna lucrul acesta decât să facă voia stăpânului său? Este o schimbare totală în paradigma gândirii noastre. De la o gândire individuală la o gândire reprezentativă. Într-o gândire individuală, răspunsul la ce este drept este ce este convenabil pentru mine. Relativismul, din ziua de asta, asta spune. Ce preferi tu? Și când ești în fața unei decizii,
Dreptarul după care judeci dreptatea ești tu. Într-o relație de rob-stăpân cu Dumnezeu, paradigma se schimbă. Și dreptatea înseamnă ce-ar vrea stăpânul meu în situația aceasta. Orice decizie din viața ta te uiți la ea și nu zici ce-aș prefera eu sau ce-ar fi mai bine între ghilimele pentru mine, ci te întreb ce ar vrea stăpânul meu de la mine în acest caz. Și ceea ce cere stăpânul pentru tine este dreptate. Chiar dacă este greu, chiar dacă este dificil, chiar dacă este de plăcut pe moment. Pentru că în gândirea ta, în identitatea ta, în psihicul tău, drept înseamnă după voia lui Dumnezeu. Drept înseamnă voia stăpânului. Și a judeca drept înseamnă a sta în fața oricărei situații și a-ți pune întrebarea. Ce vrea stăpânul în această situație? Robul îl reprezintă pe stăpân și are responsabilitatea ca să acționeze după voia stăpânului. Versetul 123. Mi se topesc ochii după mântuirea ta și după promisiunile tale. Robul este cuprins și trebuie să fie cuprins de promisiunea și de mântuirea care i-a dat-o stăpânul său. Asta este punctul focal al vieții lui. De aceea el este dispus ca să facă orice pentru stăpânul său. De ce credeți că un soldat în apărarea țării este dispus ca să alerge pe front știind că prețul va fi viața lui? Ce-l propulsează pe el? Știți ce-l propulsează? Un sentiment fantastic, comunal, corporativ, pentru gloria țării. Pentru apărarea comunității. Și pentru această glorie, pentru această slavă, pentru acest principiu, nu este nimic altceva, el aleargă în fața pericolului și își dă viața și primește în schimb ce? El nu primește nimică. El este mort. Țara poate primește ceva. Țara primește apărare. Țara primește gloria dacă el câștigă bătălia. El nu mai primește nimică. Noi, în schimb, robii lui Dumnezeu, alergăm în această lume spre cer, pe frontul acesta de bătălie. De ce ne-am riscat noi viața? Păi pentru gloria Tatălui. Pentru gloria cerului. Dar vestea bună este că Dumnezeu ne invită să fim părtași la acea glorie. După ce viața noastră a fost dată în sacrificiu împărăției, ajungem unde? În împărăție. Și în împărăție ne bucurăm de acea glorie pentru care am murit. Și de aceea noi suntem dispuși. Pentru că privim țintă cu ochii noștri care se topesc cu așa intensitate și dor și plăcere. Privim spre promisiunea Dumnezeului nostru încât ochii noștri se topesc. Nu mai vedem nimic. Nu mai vedem pericol, nu mai vedem câștig, nu mai vedem faimă lumească, nu mai vedem nimic decât promisiunea. Și pentru promisiune suntem gata să facem orice. Versetul 125. Voi cunoaște mărturiile tale. Am văzut că el, stăpânul, s-a angajat să facă anumite lucruri, printre care el spune că ne va învăța, el va fi profesorul nostru. Dar noi suntem responsabili ca să cunoaștem, să dăm curs învățăturii. Suntem responsabili să învățăm, să vrem să știm. Este o măsură foarte ușoară, foarte simplă, mai bine spus, de a identifica dacă ești un rob bun sau un rob rău. Cum stai cu cunoașterea ta? Da, trăirea, de acord, am văzut aspectele acestea, sunt reale, dar trăirea și cunoașterea sunt proporționale. Un rob trebuie ca să cunoască, să poți judeca după voia stăpânului, trebuie ca să cunoști voia stăpânului. Trebuie să te intereseze ce vrea el să-ți comunice. Cum stai cu cunoașterea? Da? El te învață. Te învață la biserică, te învață acasă, te învață din scriptură. Te învață prin frații tăi. Cât interes îți dai ca tu să cunoști? Versetul 127. Pentru că iubesc poruncile
tale mai mult decât aurul și argintul. Iubesc poruncile tale. O dragoste pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru voia lui Dumnezeu. Cât de mare este această dragoste? Încât dacă te costă aurul și argintul, nu doar că ești dispus ca să faci acest sacrificiu, ci din plăcere, din dragoste, faci lucrul acesta. Cât suntem noi dispuși să sacrificăm pentru împlinirea cuvântului Dumnezeu? Cât suntem noi dispuși să pierdem din câștigul nostru, din businessul nostru, din cariera noastră, din jobul nostru? Cât de des, de exemplu, chestii așa de simplu și de practice, cât de des am lipsit de la întâlnirile bisericii pentru o oportunitate de câștig? E ușor de contabilizat. Cât de des n-am venit la biserică duminica pentru că ne-am obosit prea mult sâmbăta muncind pentru lucrurile lumii acestea. E ușor de calculat. Fiecare dintre noi ne putem uita în ultimul an și să vedem cât de mult iubim cu adevărat sau nu iubim cu adevărat voia stăpânului nostru. Dar să intrăm în lucrurile astea așa foarte efemerice. Practic, punem în balanță aurul și argintul și voia stăpânului nostru și vedem care cântărește mai mult. Un rob adevărat, un rob bun, iubește poruncile stăpânului, iubește voia stăpânului. Versetul 128. Pentru că găsesc pe deplin drepte toate hotărârile tale. Un rob bun este de acord. El afirmă și intelectual și sentimental. El simte și este de acord cu hotărârile stăpânului. Zilele trecute am stat la masă cu câțiva tineri și discutam despre viață, despre scripturi, despre mai multe chestii și întrebându-i ce credeți voi că înseamnă să fii pocăit? Și ei ziceau, păi, să fii pocăit înseamnă ca să trăiești o viață curată, așa, așa, tot felul de lucruri astea moraliste. Și am zis, bun, dar de unde știi tu care lucruri bune și care lucruri rele? Și eu zic, păi din Scriptură. Ah, foarte bine. Și următoarea întrebare, și trăiești o asemenea viață? Păi nu. Nu trăiesc. Uite, Biblia spune că vis-a-vis de relații ar trebui să am doar relații cu credincioși. Eu am relații cu necredincioși. Biblia spune că vis-a-vis de servicii ar trebui să fiu așa. Eu sunt altfel. Biblia spune că vis-a-vis de părinți ar trebui să am atitudinea, comportamentul ăsta. Eu am altfel. Prin admiterea lor. Și am zis, dar de ce? Și ei au zis, pentru Biblia spune multe, dar nu ne plac multe alte lucruri. Dar nu asta e până la urmă tot răspunsul. Răspunsul face parte din două componente. Unu, Biblia spune multe și noi nu suntem de acord cu ele. Dumnezeu spune ceva despre căsătorie, tânărul crede altceva. El nu e de acord. Dumnezeu spune ceva despre muncă, omul crede altceva. Da? Biblia spune să nu furi, românul spunea, mă, evaziune e chiar furt, frate, nu știu, nu scrie de evaziune. Scrie de furt. Da? Biblia spune ceva, Biblia spune ceva despre tot până la urmă, dacă stăm să ne gândim, despre toată viața noastră. Și noi nu suntem de acord. De ce nu suntem de acord? Pentru că sunt alte lucruri care ne plac mai mult, care le vrem mai mult, care le iubim mai mult și suntem de acord mai mult cu ele. Un rob al lui Dumnezeu iubește voia lui Dumnezeu și este de acord cu voia lui Dumnezeu. El merge convins și mental și sentimental că ceea ce face este bine, nu pentru că este argumentat, nu pentru că este logic doar, ci pentru că i-a spus stăpânul. La fel cum soldatul aleargă pe front, pentru că i-a spus generalul. El nu mai stă să gândească, oare decizia generalului este bună? Nu. Reprezentantul meu mi-a zis să atac, eu atac. Și când Dumnezeu spune să fac ceva, eu fac și sunt convins că ceea ce îmi cer este bun, este drept, este logic, este corect și cu mintea mea și cu simțământul meu. De aceea, spune el, pentru că și cu mintea și cu simțurile mele sunt de acord, agreez, îmbrățișez, iubesc voia stăpânului meu, de aceea, și am discutat despre aceasta duminica trecută, proporțional cu dragostea și cu agreierea voii lui Dumnezeu, este ura
față de păcat. De aceea urăsc toate cărările înșelătoare. Automat. Da? Este cauză și efect. Al treilea rând, cum ziceam, este relație, sunt responsabilități și există reprezentare. Există onoarea și responsabilitatea de a-L reprezenta pe regele Universului înaintea oamenilor, dacă ești robul Lui. Tu când te plimbi prin lumea aceasta, te plimbi prin zalău, tu ești robul Lui Dumnezeu. Tu îl reprezinți pe Dumnezeu. Tot ceea ce faci reflectă asupra stăpânului tău. Tot. Cum muncești, cum trăiești, cum vorbești. Și nu-i foarte plăcut să ni se spun asta. Ieri am avut o discuție în care mi s-a tras atenția din partea soției mele, nu mă ascund, soția mea mai atrage atenția, nu știu dumneavoastră, și e bine că mi-atrage atenția, că felul în care am vorbit nu este demn de statutul de care îl am. Și m-am ofticat foarte tare. Și cred că până dimineață când am intrat pe ușile bisericii, tot ofticat eram. Că nu-mi place să mi se spună frontal, Mihai, statutul care l-ai, care în primul rând este roba lui Hristos, da? După aia ai tată, păstor și toate celelalte. Statutul care îl ai nu-ți permite să vorbești într-un anumit fel, să acționezi într-un anumit fel, să te comporți într-un anumit fel, pentru că ai un stăpân și tu reprezinți pe acel stăpân. Și asta e realitatea. Dacă sunt robul lui Dumnezeu, eu nu pot munci ca și colegii mei. Eu nu pot vorbi ca și colegii mei. Eu nu pot acționa ca și ei. Eu nu pot avea atitudinile ei. Eu nu pot pentru că am alt stăpân. Toată viața mea este schimbată de această paradigmă. Eu reprezint pe Dumnezeu. Paradigma o înțelegem. Când copiii noștri pleacă pe ușe, da, la școală, la altă familie, zici, hei, băiete, fato, să nu mă faci de rușine. Da? Sau de râs. De ce? Pentru că ne reprezintă. Ne reprezintă. Acțiunile lor se reflectă asupra noastră. Când Dumnezeu te-a făcut rob prin jertfa Domnului Iisus Hristos, ți-a acordat acest privilegiu și această onoare să îl reprezinți. Ca acțiunile tale să reflecte asupra lui. El și-a asumat asta. Noi ne asumăm această responsabilitate. Al doilea rând, Stăpânul ne-a dat o misiune pe acest pământ. El nu ne-a lăsat aici fără rost. Ne-a dat o misiune pe acest pământ și un set de instrucțiuni specifice pentru această misiune, și anume Scriptura, care ne spune cum să trăim, ce să facem, cum să ne comportăm, ce scopuri să avem în viață. Robul trebuie să trăiască după acest manual. Să îndeplinească această misiune. Robul are un mandat. El nu face ce-l taie cap. Noi am fost trimiși de stăpânul nostru să facem ceva, să realizăm ceva cu viața noastră. Și nu îi cariere, case, școli și așa mai departe. Toate care sunt într-un fel bune și necesare. E un alt scop, un alt mandat. Te interesează? Îndeplinești? Sau ai abandonat misiunea stăpânului tău și te ocupi de treburile tale? Dar în al doilea rând, nu doar onoarea că tu îl reprezinți pe el, ci harul de a fi reprezentat de stăpân în ceruri. Tu ești beneficiarul, să nu crezi că stăpânul are nevoie de tine. Este un har să ai un reprezentant și să fii robul stăpânului. Imaginați-vă în concluzie această scenă în ceruri. Împăratul Universului, Dumnezeul Creator și Suveran, cheamă în sala tronului pe fiecare făptură ca să vadă și să judece și să dea un verdict asupra fiecărui făpturi. După faptele lor, spune Scriptura, au fost creați ca să-L slujească și să-L glorifice pe Dumnezeu și să trăiască în sfințenie perfectă. Și cheamă pe fiecare. Poate înaintea ta îs câțiva. Și verdict după verdict. Vinovat. Vinovat.
vinovați și știi unde e destinația vinovaților. Știi care e plata păcatului. Și la un moment dat ajungi și tu în fața tronului și cu o clipă înainte să se pronunțe verdictul, după ce s-au înșiruit toate faptele tale și știi verdictul. Știi ce ar trebui să se spună. Răsună ca un tunet un glas care spune: este robul meu. Și vine verdictul: nevinovat. Pentru că stăpânul îl reprezintă. Ce har să ai un stăpân. Ce har să ai un reprezentant care a murit și a înviat în locul tău. Ce har să-l reprezinți tu pe acest pământ până în ziua în care vei sta înaintea ta, vei sta înaintea lui pentru veșnicie în ceruri. Să ne ajute Dumnezeu să luăm această responsabilitate și această onoare, această identitate de robi al lui Dumnezeu cu toată seriozitatea și cu toată bucuria și să trăim niște vieți de robi. Pentru că robii sunt cei care sunt reprezentați. Sunt cei care stăpânul s-a angajat să-i protejeze, să-i mântuie, să-i învețe, să-i binecuvânte și să-i ducă în împărăția lui pentru veșnicie. Amin. Amin.